Dacă credeți că odată cu sfârșitul sezonului 9 din Insula Iubirii s-au încheiat și scandalurile, vă înșelați. Maria și Marius au venit să-și testeze iubirea, dar după ce bărbatul a mai călcat strâmb în trecut și a pretins că a vorbit 47 de minute cu banca, chiar și după ce a fost prins, soția l-a iertat rapid. Iar în cadrul show-ului, bărbatul a comis-o din nou. A căzut în ispită cu Ana Monea și a șters imediat cu buretele 10 ani de căsnicie. După ce a picat în mrejele frumoasei blonde, parcă Maria nici n-ar fi existat un deceniu în viața lui. Marius a ales să plece de pe insulă cu Ana, iar Maria a ales să plece singură, chiar dacă se sărutase cu Cătălin. Au dat nas în nas toți trei înainte de plecarea în România, când au ajuns în vilă și aparent a ieșit un pic de scandal acolo. Acum, Maria, cum necum, va trebui să scoată din buzunar 30.000 de euro. Zic, fă, this is my husband, you know this man? Adam și Eva, this is my husband, you know? După filmările de la Insula Iubirii, se pare că nu s-a terminat și relația dintre cele două fete. Putem spune cele două femei ale bărbatului fatal. Finala emisiunii ne-a arătat că Marius și Maria sunt în continuare împreună și au dat uitării cele întâmplate de pe insulă. Dar Oana nu lasă lucrurile chiar așa, la voia întâmplării. După ce și-au aruncat cuvinte în mediul online, Maria a afirmat faptul că a existat un conflict între ea și Oana, dând de înțeles că într-adevăr a intrat un pic în părul ei. Ispita nu s-a lăsat impresionată, așa că a intentat proces împotriva Mariei. Într-adevăr, după ce au revenit în România, Maria a continuat să-i dea mesaje Oanei, scriindu-i mai multe mesaje cu tot felul de cuvinte în ele. Atât Oana cât și Maria au vorbit despre acest subiect, iar soția lui Marius și-a asumat vulnerabilitatea în fața producătorilor de la Insula Iubirii la finalul filmărilor. Ce dosar? Dosarul de judecată. Deci ne-am dat în judecată pe oamenii care mă vorbesc pe aici pe TikTok și inventează lucruri care n-au existat. Sunt frumoase și finuțe, dar asta nu înseamnă că le lipsesc niște bani. Adică fac bine niște bani veniți din gura oamenilor care nu știu ce scot pe gură. Mi se pare absolut normal. În momentul în care deschizi gura și spui ceva, mi se pare absolut normal să poți să răspunzi pentru ceea ce ai vorbit. Cine mi-a adus o acuzație? Cine putea să-mi aducă acuzații? N-ați văzut știrile? N-ați văzut știrile unde cineva se lăuda că m-a bătut? Dar oare cum mai stă treaba între Bianca și Marian? Cred că abia de acum înainte o să vedem cum este, pentru că pe parcursul difuzării vă dați seama că a fost bine, a fost foarte bine. Dar de acum înainte o să vedem exact cum e, atât eu cât și el. Dar sper că bine. Sper că bine. Poate să distrează și ea cu alți băieți, cu mai mulți băieți, mari, mușchiuloși și frumoși. Ia închipuiesc pe iubita ta că face asta cu măcoară băiată. Și închipuiesc că îl cheamă Ninel. Da, da. Hai să răspund și la întrebarea asta, pentru că asta e printre cele mai adresate. Bine, și cu Marian cum sunt acum și să clipeze 2 ori dacă sunt bine. Nu sunt însărcinată și știu de unde a plecat chestia asta. La finală, nu? Atunci, în seara respectivă, am făcut eu o glumă și am spus că nu mai beau, pentru că atunci când am băut la insulă am fost mai nebună. Și de asta a zis Marian, tu nu mai bei, nu ca și însărcinată, ci pur și simplu a făcut o glumă să nu fiu iar nebună. Nu sunt. Îți dai seama că vă dați seama de fapt că atunci când o să fiu, o să spun, o să se vadă. Momentan nu. A mai circulat o informație cum că Izabela și Claudiu au inventat povestea dintre cei doi. Eu cred că Izabel de la Insula Iubirii minte. Nu cred că a înșelat nici măcar o secundă, nu cred că a existat nici măcar un adulter, așa cum prezintă ei în momentul de față, sau, mă rog, cum s-a plâns în descriere și în cartea de vizită și în testimoniale Claudiu. Cred că, de fapt, minciuna asta a fost inventată fix de el, pentru că nu se leagă. Faptul că ei au participat la casting și în Spania și în România și nu au fost acceptați și adulterul a avut loc fix în vara de dinainte de încă un sezon de Insula Iubirii și, ce să vezi, au fost acceptați. De ce? Pentru că în sfârșit avea o dramă. Izabel nu pare genul de femeie care i-ar fi făcut rău. Automat, prin faptul că vii la emisiune și spui că l-ai înșelat, deja e mai mult decât răul pe care l-ar fi făcut inițial prin adulter. Cred că totul este un scenariu pus la punct fix de Claudiu. Gata! S-a mai terminat un sezon din Insula Iubirui. Hai să vedem cu ce am rămas. Ce ar mai fi de spus? Nu au existat consecințe.
Maria este femeia vieții mele. De acum înainte, Andrei este pe primul log. Mi-am învățat lecția. Să arunce primul piatra cine n-a greșit. În baie. Sunteți voi, fetelor? Neasumate! E multe rebuturi. Cum, ce adică? Cum? Rebuturi nu sunt bune. Pentru a rămâne mereu în pauza de cafea, dați un subscribe. Dacă v-a plăcut pauza, dați un like și un coment. Dacă nu v-a plăcut, trimiteți-o dușmanilor. Până data viitoare, să aveți o pauză cât mai lungă. Ciao! Prima chestie care mă duc și zic ciao, bambo, ciao, bambo, ciao, bambolina. Eu sunt jaguarul și tu ești felina. Ciao, bambo, ciao, bambo, ciao, bambolina. Hai să fiu eu regele și tu să fii regina. Ciao, bambo, ciao, bambolina. Eu sunt jaguarul.